Să măsurăm și câteva din celelalte baterii ale bancului. Aceasta are 2,1788 și tensiunea rămâne constantă, poate și de-a lungul a câtorva ore. Uitați, următoarea de lângă bateria defectă. Următoarea baterie are 2,1792, tensiunea rămâne de asemenea neclintită. Poate aceasta nici măcar o miime de volt nu scade și bineînțeles nici nu crește. A treia baterie pe care o voi măsura are 2,1788, 89. Să pun multimetrul la vedere. Deci, a treia baterie, uitați bornele, nu pot să filmez mai bine de atât, are 2,1788 și tensiunea rămâne. Din cauza reflexiei luminii, imaginea pe multimetru nu este prea bună. Uitați bornele, nu pot să o pun și pe acesta de la plus. În sfârșit am reușit, pentru că am și telefonul în mâna stângă.